Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi vreau să deschid 21 de Kinder Joy Stranger Things. Dar nu avem ouă. Avem 3. Ce frumoase sunt. 6. 9. Mamă, de-abia aștept să le deschidem. Încă 3. Wow. Încă 3. Yes. Avem 15. Încă 1. Încă unul. Bun, deci avem câte pachete? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pachete, dragilor. Eu zic să începem să le deschidem. Primul pachet așa arată. Eu zic că arată foarte frumos. Să începem. Primul ou arată foarte frumos, chiar îmi place. Sunt curios să văd ce îmi pică. Eu chiar aș vrea să îmi pice Eleven. Este personajul meu preferat. Este foarte fain. Și am primit, cred, nu știu. Scrieți voi în comentarii ce a picat. Chiar nu știu. Cred că Robin, nu știu. Mă rog, e foarte frumos. Bun, următorul. De-abia aștept. Și... Lucas, personaj principal! Mamă! Bine! Am început în forță! Foarte frumos. Pac! Foarte frumos. Următorul ou, cel de-al 3-lea. Și... Au căzut pe jos? Bun, să vedem ce ne pică. Avem aici evoluția Demogorgonului și aici avem Demogorgonul normal. Perfect! Îi avem pe cei doi. Arată foarte frumos și foarte înfricoșător. Bun. Hai să deschidem al doilea pachet. Încă un ou. Și vedem Vecna. Yes! Vreau să-mi pice cât mai multe, fără dubluri. Cum se pune ăsta? Uite că am găsit aici. Așa. Ce e așa de greu? Și aici punem capul și l-am făcut pe Vecna. Arată foarte frumos. Îi punem aici pe toți ca să arate foarte fain. Cel de-al 6-lea ou. Ne descurcăm. Ba nu, cel de-al 5-lea. Bun. Să vedem. Este al doilea personaj al meu preferat, Jim Hopper. Îl am și upside down, deci e perfect. O să trebuiască să-l punem... cum se pune? M-am prins, cred că trebuie să punem așa. Și după o să-l punem... Aoleu, e mai greu decât credeam. Și gata. Jim Hopper. Perfect. Îl punem aici. Următorul ou. Și terminăm cu pachetul. Opa, Demogorgon. Următorul ou. Doamne, s-aud jucăria. Și... dublură. Dublură, dragilor. Bun, să-l facem. E ok, dar dublură. Nu prea-mi plac mie dublurile. Perfect. Și avem și un elastic. Mic elastic. Ok, îl pun aici. Bun. Următorul pachet. Să vedem. Sunt nerăbdător, vreau Eleven. Bun, să vedem.
Încă o dublură, dar nu se poate așa ceva. Aoleu, sunt trist. E ok să zicem, dar se putea și mai bine. Dar stați puțin, nu e dublură că... sau... Da, nu e dublură. Ăsta stă într-o poziție, iar ăsta stă în altă poziție, deci ăsta e breloc. Deci nu avem dublură, dragilor, e perfect. Norocoși. Avem 4 demogorgoni. Aoleu. Bun, următorul ou. Stați să-l pun pe ăsta în picioare. Așa. Următorul ou. Dublură. Jim Hopper. Nu-mi plac dublurile. Ne. E ok să zicem. Așa. Aoleu, chiar e greu de făcut. Stați puțin, o secundă. Așa, bun. Nu l-am pus bine, dar lăsați-l așa. Următorul ou. Cel de-al 9-lea ou. Hopa! Bun, să vedem. Perfect. Te rog să nu fie dublură. Dublură. Frate, numai dubluri. Nu-mi plac dublurile. Avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 figurine, printre care 5 demogorgoni. Bun, trecem la al 3-lea pachetel. Sau, nu, al 4-lea pachetel. Și nu prea mi-au picat chestii bune. Bun, să vedem. Nu? Da! Cine e asta? Stați să văd pe asta. Hârtie. Nu scrie? Nu scrie, dar stați puțin să vă arăt. Uitați, scrieți în comentarii cine este. Bun, următorul ou. Și... Se deschide greu. Să vedem. Yes! Steve! Yes! Chiar mi-l doream pe Steve. Stați să vi-l arăt. Stați. Așa. Steve. Perfect. Chiar mi-l doream pe ăsta. Ultimul ou din acest pachetel și... Să vedem... Pac! Dustin! Perfect! Și pe ăsta mi-l doream. Perfect! Chiar sunt norocos astăzi. Puțin norocos. Următorul pachet. Bun, să vedem. Chiar sunt lipite bine, adică nu poți să le desfaci, e greu. Dublură. Sau? Ba da, e dublură. Sau? Stați puțin. Am uitat să pun pe asta. Nu e dublură. Bine! Nu prea avem dubluri. Avem... Una, două dubluri, atât? E foarte bine. Bun, următorul ou. Doamne, ce frumos arată. Așa. Al 3-lea Jim Hopper. Aoleu, ce comuni sunt. E greu de făcut. Ok, mi-l doream odată, dar deja mi-a picat de 3 ori. Bun, îl punem aici. Perfect.
Și ultimul ou din pachetul ăsta. Wow. Să vedem. Personaj principal, Max. Uitați. Stați să vedeți personajele. Așa, le vedeți pe toate, da? Penultimul pachet e aici. Deschidem oul. Merge greu. Nu se deschide, așa. Perfect, să vedem. Dublură. Dar nu, totuși nu știu cum o cheamă. Să îmi scrieți în comentarii asta. Dublură. Bun, următorul. Mamă, ce îmi place să deschid două de-astea. Să vedem. Cred că e ceva nou. Oh! Eleven! Personajul meu preferat! Perfect! În sfârșit, după atâtea ouă, uitați aici câte ouă. În sfârșit, personajul meu preferat. Nu se poate. Perfect! Îl pun aici în mijloc. De fapt, îl pun aici. Îl pun aici. Așa, în sfârșit. Ultimul ou din bachețel. Așa. Vreau să-mi pice Mike sau Will. Ceva, vă rog. Te rog. Ia să vedem cine e. Nu știu cine e. Să-mi scrieți în comentarii, vă rog. Acesta, habar n-am cine e. Bun, și mai avem. Acesta este ultimul pachețel. 3 ouă, sper să am extrem de mare noroc. Sper. Să vedem. Te rog, dăm noroc. Suna ceva nou. Yes! Nu știu nici cum o cheamă pe fata asta. Să-mi scrieți în comentarii, nu prea știu. Cred că Erica sau... habar n-am, scrieți-mi, vă rog. Nu stă în picioare. Penultimul ou. Sper să am noroc. Și... mă iei la mișto? 4 Jim Hopper? Serios? Doamne! N-am deloc noroc azi. Așa, al 4-lea. Doamne! Și ultimul ou. Nu-mi place că nu mai am ouă. Să vedem. Ultimul ou, te rog să fie ceva rar și bun. Dublură. Jim Hopper Upside Down. Da, dublură. Da, și dacă v-a plăcut acest videoclip, dați un like și un subscribe și eu vă las. Pa!